Bună seara, Zanoris, cum te simți că participi în acest campionat? Bună seara, domnul Zanxi, mă simt foarte încântat să particip din nou la campionatul acesta. Mă simt minunat, cred că îl voi bate pe Zanoris, cel puțin 4-2, cred. 3, 2, 1 și start! Al doilea meci din Royal Championship. Jucătorul fuge. Zanoris rezervă în locul lui Ciprian. Se bat aceștia. Pare un meci mult mai interesant decât primul meci care s-a întâmplat în Royal Championship. Se atacă mult mai mult, clar. Trebuie să dăm credit la primul meci, Gabi. Primul meci chiar a fost unul interesant, dar nu dăm acum spoilere, pentru că acești doi jucători nu știu cine a mers mai departe. Zanoris fuge. Tactica de a pierde timp. O, ce sabie și-a luat pe spate, pe la spate. 1-0, jucătorul mist! 1-0 direct, jucătorul mist fuge și amândoi și-au damage. 1-0, Zanoris poate să-și revină. Putea să dea niște hituri foarte bune. Zanoris putea fi aruncat în foc. Până acum nimeni nu folosește tactica descoperită de Costin în meciul lui. Și o ia un pic pe la spate. S-a plasat pe altul. Ce se întâmplă? Cred că aici jucătorul mist e în avantaj, clar are mult mai multă viață. S-ar putea, mamă, deci... Zanoris zboară pe hartă. Cred că pierde runda asta, din păcate. Sau poate... Sau fuge și îl dă pe la spate. E blocat de la 0! Un meci foarte complicat, aceștia sar. Mai sunt... ok, Dânza, nu știu ce să mai zic, e un meci 2-0. Probleme tehnice în acest meci. Zanoris are probleme tehnice și e foarte greu să joace. Mai sunt 4 minute din acest meci. Nu mai poate să facă, nu cred că poate să facă comeback la cum se mișcă totul. Și e 3-0. Rapid le dau la foc, rândele astea le dau la foc rapid pentru că nu mai e foarte mult timp și să înceapă alt meci. Ce face jucătorul mist fără sabie? Se învârte în jurul lui Zanoris, ce tactică e asta? Cred că face mișto de Norris. Cred că face mișto de Norris, îl ia la împins vagoane. Dar Norris îi dă. Tot îi dă, jucătorul vrea să încaseze, cred. Dar ce-i dă și l-a luat pe la spate. Să facă așa mișto de prietenul lui. 4-0 după ce a făcut mișto de el. Zanoris este foarte nervos pentru că jucătorul mi se face mișto de el. Iarăși face, deci este incredibil. Ce om este jucătorul. Norris este nervos. La cine prost are Norris, cred că câștigă... Nu pot să cred, 4-1! S-a făcut și zi în arenă, este formidabil acest meci. Iarăși jucătorul aleargă. Zanoris dă prin Bluetooth damage, nu înțeleg ce se întâmplă. Wi-Fi-ul nu este de partea lui Zanoris. Jucătorul face mișto de Zanoris și nu-mi place pentru că este un player toxic. Exact. Aceștia s-au împrietenit, aparent. La cât de bine merge netul, se bat în amintire, vorba unei. Și e 4-2. Hai, gata, par! Haideți să vedem. Go. Norris. Zanoris vorbește, jucătorul e efectiv haos, nu știu ce să mai zic. Se aleargă unul pe altul. Și jucătorul la fel. Se mișcă în amintire, se luptă în amintire, e formidabil. Norris își ia damage și dă și lui jucătorul, nu înțeleg ce fac aceștia. Zici că sunt niște gângăni. Sunt niște gângăni, o vorbă foarte... 5-2, este 5-2. Aceștia deja se bate, violență, e dușmănie, nu știu ce se întâmplă între ei doi. Cred că iarăși merge în amintire jocul. Foarte revoltat pe jucătorul. Cred că Norris este... Cred că o să se întâmple o despărțire în mafie după acest meci. Exact. E 5-3, formidabil. Norris nu mai poate aștepta. Este... foarte nervos, Norris. Este o trădare aici făcută. 5-4, Norris face comeback. Ce să mai aștepte, abia aștept să în acest meci, e 5-4. Jucătorul l-a cam lăsat pe Norris. Norris s-a blocat.
Mai aveți 15 secunde, 15 secunde mai ies. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 6 la 4, final de meci, 6-4.